Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Te aștept cu drag și pe aplicația de tarot și astrologie, unde îți poți face citiri de tarot gratuite, dar tot acolo te poți înscrie și la o ședință individuală cu mine și tot acolo te poți înscrie la conferința de tarot. Tot acolo, de asemenea, găsești și articole zilnice și îți poți face și astrogramă natală. Dar vă reamintesc și de Destiny, platforma pe care vă puteți întâlni sufletul pereche. Aveți link în primul comentariu. Hai să vedem. Pentru tine, pentru casă, în curând de viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Bun, pentru tine e o perioadă în care vrei să dai la spate o situație toxică. Uite, e un personaj aici tare complicat. 6 de spade, 4 de spade. Da, e un moment în care, nu știu, ești într-o schimbare în viața ta și e ca și cum îți este teamă. Simt eu că e vorba și de o schimbare la limita timpului. Poate să fie și faptul că ești într-o perioadă în care simți nevoia să pleci mai repede de undeva, simți nevoia să mergi mai repede într-o anumită direcție, simți nevoia să mergi, poate știu, undeva să te relaxezi, doar că, uite, poate să fie, nu știu, o perioadă în care poate ți se cere să te concentrezi mai mult pe credința ta, dar poate să fie vorba și despre o perioadă în care ți se cere să nu te uiți doar spre ceea ce ar putea să vină într-un mod mai puțin pozitiv. Ok, pentru tine avem 8 de cupe, diavolul. Da? Pentru tine, ce văd aici, ai un moment în care dai la spate. Dai la spate ceva legat de o relație, legat de o situație toxică. Uite, văd un personaj aici care fie are niște vicii, fie este cineva care trăiește în lumea sa, o persoană care pur și simplu nu se poate elibera, parcă e cineva care nu vrea să plece dintr-un loc de muncă, dintr-un anturaj complicat. Poate să reprezinte aici totuși și un moment în care tu vrei să dai la spate o situație în care te simțeai captiv, poate e vorba de o relație care a fost toxică din punct de vedere emoțional sau încă este. Pentru unii poate să fie vorba și despre niște obiceiuri toxice pe care le aveați împreună cu omul ăsta. Și e un moment aici în care, uite, e ca și cum fugi mâncând pământul, dai la spate ceva anume, pentru că îți dai seama că nu mai e mult timp, da? Nu e ok să mai rămâi în această poveste. Văd aici pentru unii o conexiune cu zodia Capricorn. Dar parcă e cineva care totuși ar vrea să vină către tine, dar e blocat aici, niște vicii, niște lucruri complicate. Na. Hai să vedem despre ce e vorba, da? Ce e cu 8-ul de cupe, în primul rând. 9 de cupe, da, deci e ca și cum mergi în căutarea împlinirii. Deci tu ești hotărât sau hotărâtă să ai parte de această împlinire, de această bucurie. Da? 7 de spade, uite, pentru că e vorba aici de un hoț, cineva care a trădat sau cineva care trădează. Hai să vedem arcana majoră, diavolul, despre ce vorbește. Ei, avem aici pajul de bâte, cavalerul de cupe. Da? Deci poate să fie și cineva care vrea să vină către tine, doar că e o persoană care fie își dorește o aventură, fie este o persoană care nu e serioasă. E cineva care poate nu știe ce își dorește cu adevărat și pur și simplu vrea să trăiască momentul, vrea să se bucure de ceva ce are. Hai să vedem pentru tine. Da, e un personaj aici care are foarte multe responsabilități pe cap, da? Poate e ceva legat de o sumă de bani, o casă, poate ideea de familie. Pentru cineva, ideea de familie, ideea de trib, de stabilitate, de prietenie, e foarte complicată, da? Cineva simte aici o apăsare extraordinar de mare. Pentru tine avem soarele pentru casa ta, deci o veste pozitivă pe care o primești privind casa ta. Poate e vorba de o realizare a unui membru din familie. Pentru unii reușiți să vă cumpărați ceva pentru casă. Pentru alții soarele poate să reprezinte și un moment în care începi să vezi lucrurile mai clar. O legătură cu zodia Leu. Mai vreau o carte. Hai să vedem pentru casa ta.
Avem împărăteasa și cu cinciul de spade. O conexiune cu zodia Taur, zodia Balanță. Deci ești într-o perioadă în care pur și simplu tu îți dorești confort, îți dorești să strălucești, îți dorești să fii cel sau cea care controlează totul în casă, în familie. Mai văd aici o persoană ușor orgolioasă sau cineva căruia îi place să aibă grijă de ceilalți, doar că această grijă poate să fie cumva în exces. Mai vreau o carte. 3 de spade. Uite, e o persoană aici tristă, dezamăgită. Este o persoană care își urmărește interesul. Poate e un moment în care începi să vezi aceste lucruri mult mai clar. Marele preot, o legătură cu zodia Taur. Poate e ceva legat de un părinte. Sau poate aici e ceva legat și de o persoană pe care tu o respecti foarte mult. În curând, 4 de cupe. În curând, nu știu, e un moment aici în care parcă se întâmplă o mică minune în viața ta. În momentul în care tu simți că te-ai plictisit, că ai obosit, că nu mai vrei ceva anume, e ca și cum se întâmplă o mică mare minune. Vin îngeri, zâne, arhanghel, cum vrei tu, și e ca și cum te ridică de acolo. E un ajutor pe care tu îl ai aici. Cu toate că e într-un moment de plictiseală, de oboseală, e un moment în care zici, uite, nu mai pot, nu mai vreau. Ia să vedem. Noi în curând avem soarele, da? Deci soarele și 4 de bâte. În curând văd aici o bucurie, o realizare, o veste pozitivă, o conexiune cu zodia Leu din nou, dar poate să fie și o avansare. Poate să fie și un moment în care tu crești, înflorești, te simți mai bine. Ești mult mai sigur pe tine. Nebunul, 6 de spade, 2 de cupe. Cineva care își dorește să vină către tine. Sau poate să fie și o rezolvare bruscă a unei situații. Șase de spade din nou, deci cineva vine către tine. Sau primește o veste legată de un drum, o mașină, o călătorie. În viitor, regina de monede, o conexiune cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. În viitor văd aici foarte multă abundență în viața ta. Fie primești bani, fie regina de monede poate să reprezinte și foarte multă stabilitate din punct de vedere material. Poate regina de monede să arate și o veste pe care o poți primi. E o veste care ține în special de sufletul tău. Poate să fie și o veste care ține de partea materială a vieții. Da, nu știu, primești bani sau se rezolvă ceva aici legat de sfera financiară. Pentru unii poate e ceva legat și de sănătate. Hai să vedem ce e cu regina de monede. Interesant. Avem așa, regele de spade și asul de spade. O conexiune cu o zodie de aer. Gemeni, Balanță, Vărsător. O realizare, o veste bună, care fie ține de o instituție publică, fie e ceva ce ține de o persoană mai rece, mai detașată, este o persoană foarte calculată, care are totul foarte bine pus la punct. Mai vreau o carte. Dar, repet, cineva aici vine cu o victorie, o veste bună. Temperanță, o conexiune cu zodia Săgetător. Poate să fie o împăcare, poate să fie o veste pe care o primești și care îți aduce liniștea. Nouă de bâte, regina de bâte, 8 de bâte. O conexiune cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Da, poate să fie aici vorba și despre o persoană ușor temătoare sau e vorba de ceva ce tot ai așteptat. Și aici văd niște vești care vin către tine foarte rapid. Vești care vin prin mediul online, vești care vin și care țin de o afacere, un proiect creativ. Poate să fie aici și o veste care apare
de la o femeie foarte sigură pe ea, foarte energică, este o persoană curajoasă, bucuroasă, cineva care știe foarte bine ce își dorește. Ce nu știi tu, cavalerul de bâte, cineva aici visează la o aventură. Sau ce nu știi tu are legătură cu o persoană energică, foarte creativă, cineva care își dorește să acționeze cu viteza luminii. Poate să fie vorba și despre o persoană mai pasională din fire, poate cineva care încearcă să-și demonstreze aici forțele. Ia să vedem. Ce nu știi tu? Pajul de cupe. Pajul de cupe, diavolul, o conexiune cu un Capricorn. Cineva aici care tot încearcă să te țină captiv sau captivă într-o situație toxică. Poate să fie și cineva care vrea să-ți propună un compromis sau cineva care vrea să-ți propună o întâlnire. E o întâlnire în care stați, discutați, analizați, vă distrați. Nouă de spade, lumea, o eliberare. Da? E o eliberare foarte puternică pe care eu o văd aici. Un succes. Cineva care se stresează în legătură, nu știu, cu o călătorie. Sau poate cineva care se simte foarte atras de tine și zice, gata, persoana asta e lumea mea, e tot ce am nevoie. Mai vreau o carte. Asul de monede. Cineva care îți propune aici un nou început, o nouă casă, o veste bună. E ceva legat de sfera financiară. Cineva care e dispus să plece. Dar ce văd eu aici e pajul de spade și luna. Conexiune și cu un rac. Cineva care e foarte curios aici, vrea să știe de toate, vrea să pătrundă în lumea ta, în viața ta. Doar că, repet, atenție că e o persoană care se aprinde și se stinge la fel de repede. E cineva căruia pur și simplu îi place așa să trăiască la plus infinit. Ce nu știi tu? Avem aici un bărbat care are o părere de rău. Avem văduva și văduvul. Da? Deci poate să fie vorba despre o relație din jurul tău, dar poate să fie vorba și despre cineva care s-a împăcat cu o altă persoană și poate tu încă nu știi despre aceste lucruri. Parcă e ceva ce se urgentează. Și avem căsătorie și constanță. Poate să fie și cineva din jurul tău, nu știu, care se împacă cu altă persoană, dar poate să fie și cineva care totuși își menține aici ideea de căsătorie, ideea de relație stabilă. Poate pentru unii discutăm despre o relație care a murit, da? Care nu mai e prezentă. Doar că omul ăsta văd aici că își face planuri. Avem bărbatul și gânditorul. Deci cineva care se gândește foarte intens la tine. Mai ales dacă ești femeie și te urmează să-ți dea o veste. E o veste foarte bună, care ține de bani, care ține de emoție, de dragoste, de casă. Pe neașteptate, luna, pe neașteptate la o vreme de seară, cineva îți poate da o veste. Pe neașteptate văd aici o persoană căreia este foarte teamă. Acestei persoane îi este teamă de fie de necunoscut, fie este vorba despre cineva care are foarte mari emoții, care își face iluzii, care reacționează într-un mod ciudat. Ia să vedem luna. Doi de monede, justiția, o legătură cu zodia balanță. Deci, pe neașteptate, cineva aici care încearcă să negocieze cu tine, cineva care amână un anumit lucru sau cineva care încearcă să te convingă de o anumită situație. Poate să fie și cineva care ia o hotărâre în legătură cu o indecizie. Ia să vedem, pe neașteptate. Cavalerul de monede. Da? Cineva, uite, vine către tine cu un cadou, cu un pachet, cu un colet. Cineva vine către tine cu o dovadă, cumva. Vine serios sau serioasă, dar
Persoana asta, uite, e supărată. Mai vreau o carte. Trei de monede, pajul de monede pe neașteptate. Deci e o veste legată de ideea de studii. E o veste legată de o persoană mai tânără. Poate e ceva legat de o persoană care nu știu, mă rog, nu-și poate opri gândurile de la tine. Pe neașteptate avem relația și iubirea. Deci poate e cineva care îți propune aici o poveste de iubire sau îți propune o întâlnire romantică, doar că e cineva căruia este foarte, foarte teamă. Da? Și e posibil chiar să te abordeze fie cu un motiv, adică, uite, hai să ne vedem să-mi explici chestia aia, să mă ajuți acolo, dar e doar un motiv. Și avem și o surpriză de la un inamic. Da? Deci poate persoana asta, nu știu, stăpândește, analizează, îți urmărește programul. Dar poate să fie și o veste pe care o afli în legătură cu relația ta sau în legătură cu o relație pe care tu ți-o dorești. Fie afli că mai e cineva în peisaj, fie e cineva care nu-i de acord cu ceva anume. Ce o să te mire? Cavalerul de cupe. Cineva care își ține drumul către tine în dragoste. E o persoană îndrăgostită, e o persoană căreia îi place așa să iubească, îi place să trăiască tot felul de povești de iubire, doar că nu este o persoană matură, nu e o persoană pe care să te poți baza. Să vedem ce cu acest cavaler de cupe. Ce o să te mire? Hopa! 8 de cupe, magicianul și 6 de bâte. Cineva care pleacă de undeva, renunță la ceva, dar tot așa mi-apare că e undeva la o vreme de seară. Și e că și cum persoana asta, uite, îți pregătește aici o surpriză, o petrecere, își dorește să se apropie de tine. Trei de bâte, asul de cupe. Cineva care pune un pas înainte către tine. Și cineva care vine și îți oferă o cupă a iubirii, îți face o propunere. Avem dorință și vizită. Deci cineva care își exprimă dorința acum că vrea să vină în vizită la tine. E o persoană care are probleme, nu știu, fie cu banii, fie la muncă, ceva e. Mai iau o carte. Cineva care vrea să facă dreptate, da? E o persoană foarte geloasă aici care vrea să-ți facă dreptate. Sau cineva care vrea să vină către tine tocmai să se asigure că tu nu ai pe altcineva sau tu nu ești cu altcineva, dar poate să fie și un personaj care face o scenă de gelozie. Ia să vedem ce zice acest oracol. Na. Ce o să te mire? Am întrebat. Și mi-a ieșit așa, cel care fuge, o persoană care fuge de anumite relații, cuiva este teamă aici, e vorba și de ego, și mai avem șarpe, competiție, inamic, o altă femeie sau o altă persoană. Da? Surpriza poate avea legătură cu cineva care zboară așa din floare în floare și se gândește să treacă și pe la tine. Eu așa cred. Și avem Cupidon e prin preajmă. Ai încredere că iubirea vine, surpriză, invitație sau întâlnire și avem aici un sfârșit. Deci e ca și cum fie tu nu mai acorzi o altă șansă acestei persoane, fie este vorba despre o relație care pur și simplu s-a închis. Doar că, repet, Cupidon e prin preajmă. Poate să fie și cineva care s-a despărțit recent. Poate cineva care vrea să vină către tine să-ți dea niște vești, dar pot fi niște vești destul de șocante.
Și parcă e cineva căruia îi cade așa o mască jos de pe față și apare eliberarea. Poate să fie și o schimbare bruscă, niște vești șocante, o epifanie, o transformare. Da? Deci cineva care nu mai așteaptă. Ia să vedem noi ce zice și acest oracol. Cineva care îți vine în vizită, poate cu un cadou, poate cu ceva simbolic. Uite, văd aici un bărbat brunet pentru unii dintre voi. Iar apoi avem așa o revelație importantă. Deci cineva care are parte de o revelație. Și avem furie și bani mulți. Poate e o persoană ușor frustrată din punct de vedere financiar. Și avem sfârșit și o casă în oraș. Poate e un sfârșit aici, nu știu, legat de o instituție, legat de o persoană importantă. Și avem casă la țară, iubire și cadou. Și poate e o veste bună aici legată de o casă, undeva într-un loc mai izolat sau poate în mediul rural. Pentru unii vede și un cadou tradițional, o veste bună pe care o primești. Cineva care e dispus, nu știu, să piardă niște bani, mai văd aici. Cineva care e în căutarea unor bani. Hai să mai vedem o carte. Avem așa, carieră, succes, karmă, noi oportunități sau ceva toxic și avem aici ceva de valoare. Da? Deci, poate e cineva care trece prin niște schimbări destul de importante, cineva care poate conștientizează că și cariera e importantă, dar și viața personală. Și avem așa, un bărbat cu uniformă și un cadou, o surpriză. Deci cineva care îți face o surpriză. Cineva care îți oferă un cadou. Cineva care își deschide sufletul în fața ta. Dar eu cred că e vorba de o persoană foarte importantă. Nu neapărat să poarte uniformă, dar poate să fie cineva care are un program foarte bine stabilit, foarte bine pus la punct. Deci un bărbat mai tânăr. Mai ales dacă ești femeie și că și cum se uită la tine ca la o regină de gheață, ca la o femeie undeva suspusă, da, pe care nu o poate aborda. Mai vreau un ultim mesaj din oracolul meu. Aici mi-apare o veste bună cu ceartă și cu gelozie și cu un prieten sincer. Deci cineva care îți dă o veste, doar că e o persoană foarte geloasă, foarte certăreață. Dar aici ce văd eu, avem noroc și bani mulți. Da? Deci poate e cineva care nu e de acord cu stabilitatea ta materială, cu ceea ce tu faci. Și uite, avem totuși un cadou aici și e vorba de o persoană nouă, care, repet, apare în viața ta. Na, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.